Laos nu e altă țară, e altă lume. Șarpe, mâncați aici gura ta. Ia uite ce sigură e. Și mai era o femeie, da. S-a pierdut în pădure, nu știu ce s-a întâmplat, în fine. Nenea ghidul nostru se duce, tati. Dar am ajuns. Șerpi, scorpioni, urși. Și am uitat o mașină. S-a lăsat și întunericul. Ăla acolo este Nong Khao. Noi în vârful muntelui. Ghidul nostru s-a pus să facă grătarul, să ne pregătească mâncarea. Din păcate am văzut că a făcut pui. Să vedem ce mai e pe lângă pui. S-au pus corturile și să ne pregătim de somn, pentru că la 5:30 suntem în picioare pentru răsărit. Ne vedem dimineața. Bună dimineața! Ne-am trezit și în vârful muntelui. E un frig. Mam. Azi noapte n-a fost foarte frig. N-am dormit foarte bine din cauza că foarte multe zgomote. Și da, am avut și sac de dormit și pătura asta mare. Și când m-am băgat în pat, m-am băgat în sac, m-am băgat sub pătură cu toate hainele pe mine, am început să transpir, zic, ok, prea mult. Și până la urmă am dormit în chiloți cu această pătură și a fost suficient. Așteptăm răsăritul și după aia o să o luăm de loc. Să începem coborârea. O supă caldă, să ne încălzim pe interior. Începe să lumineze, soarele n-a apărut. Să strâng corturile. Ne pregătim ușor. Atâta ne-a vrut răsăritul. N-a putut mai mult. De la tricou și două bluze pe mine, pantaloni lungi, glugă pe cap, șapcă. Am ajuns la tricou și pantaloni scurți din nou. S-a încălzit foarte tare și m-am încălzit și eu, coborând atât. Coborâm și transpirăm. Coborâm și transpirăm. Ultimii pași. Deja s-aud mașinile pe drum. Am ajuns cu viață. Yes. Noroc mare că l-am întrebat pe ghidul nostru dacă sunt animale periculoase pe aici. Dar, în partea cu norocul mare venind că l-am întrebat acum, când am ajuns deja jos. Și nu ieri când urcam. Că azi câteodată mai sunt șerpi, scorpioni, urși. Așa. Tocmai ce am terminat și eu cu dușul, am stat, cred că, o oră sub apă caldă, cât mi-am spălat hainele. Bineînțeles, am terminat cu un duș rece, dar trecem peste. Am întins ața de rufe între copaci. Sperăm că se usucă până mâine. Și o să mă duc
să văd dacă pot să mă împrumut scuterul, băiatul ăsta de la recepție, să mă duc să-mi iau ceva să mănânc. După mă întorc și mă lăfăi în pat. Cred că o să mă pun pe editat ca lumea azi. Și nu o să fac mai nimic, e și urâțel afară. Vă dați seama că am venit la sigur, nu? Am venit, mi-a adus meniul și când am luat meniul în mână zic nu, că știu ce vreau. Supa de ghimbir și morcov, clar. Și mi-am mai luat și un sandwich, aștept să vină și sandwich. Much later. Oare unde am venit să iau cina? Șocant. Cunoașteți fața de masă? În exact același loc în care am fost și până acum, de toate orele. După ce l-am descoperit, numai aici am venit. Căritar de cu orez, un ceai de lemongrass și o plăcintă făcută în casă. Crocantă cu mere. Am luat o gură din curry. Când am comandat, mi-a zis că e picant și eu zic doar un pic. Gen că vreau doar un pic. El a zis doar picant și zic doar un pic. Și el a zis nu că e picant. Deci eu cred că e un pic picant. Și eu zic aia lasă, mergi. Mam. Dar ce avem noi aici? S-a făcut un foc aici. A fost un frig azi. Am degerat toată ziua. Frig și sub pătură și peste tot. Păi nu mă bag și eu la foc aici? 不是，就是青旅的一个提升氛围的这么一个小项目吧。饼干。The next day. O plăcere să stai pe roțile din spate. Nu zici că stau pe trambolin. Luam și tuk-tuk-ul către stația de tren. Așteptam atât de tare să mă dau jos din vanul ăla în Luang Prabang, încât acum mi-am dat seama în tuk-tuk că am uitat punga cu snack-uri în van. Am cheltuit 200.000 de chip în Nong Khiao ca să-mi iau snack-uri și biscuiți, alune, o grămadă de chestii, o pungă întreagă, și am uitat o mașină. Se vede că e stație și linie chinezească de tren? Se vede. Să vedeți un pic mai bine. Important stare ăștia în stația de tren în Laos aici. Am trecut prin control de securitate și m-a întrebat dacă am spray la mine și zic că am deodorant. M-am pus scot din ghiozdan, bineînțeles, aveam deodorantul de 150 de ml și spray de Adidas de 150 de ml. Mi le-a luat pe amândouă, a zis că nu poți să le iei. Unde vă credeți, mă, băieți, mă, în Laos, sunteți într-o stație de tren, nu sunteți în aeroport. Ho, că nu vă bubui trenul. Bulzeală mare aici. Coboară lume, urcă lume. 58. 1, 2, în capătul celălalt. Super. L-am găsit și pe 58. Da, noroc că avem doar o oră. Am rămas și fără bani. Nici n-am mâncat azi, am mâncat numai prostii. Mi-am uitat și snack-urile în mașină. Am vrut să-mi iau Eugenii și cafea de la un magazin din afara stației și nu mi-au mai ajuns banii. Mi-am luat Eugenii și atât. Am lăsat cafeaua înapoi că n-am putut să iau.
am ajuns. Acum marea problemă e că trebuie să găsesc ori un exchange, ori un bancomat. Că nu am bani deloc, nici măcar să ajung la cazare, că la cum am văzut eu la ăștia, stația de tren nu e în oraș, este la 15-20 de minute de oraș, e în câmp. Ziceam, în mijlocul nimicului. Nici că am venit la mare. Dar îl avem pe nepot aici lângă noi. Acolo rămâne și direct la masă. Acolo cred că e baia. Aici mai multe paturi. Pe unde am venit? Pe aici. Da. Deci eu sunt în 201. Beer bar downstairs, camere sus, swimming pool. Aici venim mâine. Unde e? Mai. Downstairs left. Downstairs and left. Adică încolo undeva. O să vedem mâine. Până atunci, mâncare. Locul ăsta, după ce că a fost mai ieftin decât multe alte locuri, are și breakfast gratis. Dacă până acum am avut paturi mici sau așa, patul ăsta e atât de mare încât sunt eu aici cu tot cu ghiozdan. The next day. Ce-ai făcut? Băi, gălăgioasă. E rece și e la umbră. Dar mi-e dor să not. Mamă, e frig, e friguț. Se uita lumea la noi, sunt cu un băiat de la cazare. Se uita lumea la noi ca la nebuni, ca la ei iarnă. Da, am ieșit, stau să mă usuc puțin. Merg împreună cu băiatul ăsta, mergem să mâncăm ceva și o să mergem să închiriem un scooter și să vedem împrejurimile. 2 hours later. Un pod foarte, foarte sigur. Am înghețat. Ziua 1. Am ajuns la oprirea 2, Laguna Albastră.
Bună dimineața, e ora 6. Așteptăm să vină să ne ia mașina. Băieții mei, trece răsăritul până veniți voi. S-a făcut 6 și un sfert deja. Ce se întâmplă? Păi voi trebuia să mă luați pentru răsărit, bă băieți, bă. În recepție aici doarme un băiat pe jos. Probabil recepția e 24 de ore și avem cineva l-a trezit și i-am zis că la 6 trebuia să mă ia ca să mergem să vedem răsăritul. Și e deja 6:35. Și i-a sunat să vadă ce și cum. Ce zic că vine acum. Păi mă scuzați, vă rog, când am ieșit eu afară era noapte. Ideea era să vă răsăritul, nu? Am vrut să vă arăt o vopsire profesională. Și stați puțin, asta este vopsirea portocalie. Dar mai avem și o vopsire profesională galbenă. Nu mai mergem la răsărit. Ei aici că au venit la 6. Eu la 6 și un minut mă încălțam. N-a încercat nimeni să mă contacteze. Nimic, nu era nimeni afară. Ei au zis că au venit. Dar am mutat pentru apus. O să mergem la apus. Hit the road, Jack! Don't you come back no more, no more, no more, no more! Hit the road, Jack! Don't you come back no more! Pe drum spre cascadă. Pe scuterul ăla de l-am avut în Chiang Mai, nu puteam să fac ce pot să fac pe Scooby. Prindem puțină viteză și... Iată, mamă! Fără mâini! Wow! Doar când cetinești. Din păcate. Totul în țara asta se plătește. Nimic nu e gratis. Nu poți să vezi nimic pe gratis. Am ajuns la cascadă și la asta trebuie plătit. Deja am observat asta de ceva timp, dar e mult mai scump decât Thailanda. Și trebuia să fie mai ieftin. Drum fără hartă, chemarea e clară. Necunoscutul mă trage, mă duce afară. Las în urmă ieri, privesc înainte. Fiecare pas scrie povești diferite. Am început să o luăm pe... nu prea străzi astea, pe drumurile astea pe aici. Să explorăm un pic. Să vedem ce se întâmplă pe aici. Hey! Here we go again. You've got a lot of space. No, no, no. Anh có view ba gì? No! Anh có view. Mày, mày học cái gì? Tao vừa kia đây cả. Mày nó có. Mày. Cọc cái lông ba mày. Hey! No, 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 no. There we go. Oh. Pot să o duc înapoi așa după cine au făcut copiii ăștia.
Să curăț un pic. A venit momentul să așteptăm din nou pentru mașină. Iar e 4 și câteva minute, dar de data asta e ok. O să vină. Perfect. Mi-a dat o sticluță de apă. Uite, asta e o gură de apă. Am ajuns. Drum fără hartă, chemarea e clară. Necunoscutul mă trage, mă duce afară. Las în urmă ieri, privesc înainte. Fiecare pas scrie povești diferite. Las în urmă ieri, privesc înainte. Fiecare pas scrie povești diferite. Mi-a prăjit toată fața. Sunt fix în margine și n-am loc sub placa asta de metal care te apără de căldură și de fiecare dată când apasă îmi prăjește capul. Am fără hartă, chemarea e clară. Necunoscutul mă trage, mă duce afară. Lasă în urmă ieri, privesc înainte. Fiecare pas scrie povești diferite. Lasă în urmă ieri, privesc înainte. Fiecare pas scrie povești diferite. Ne așteaptă băieți, ne așteaptă să ne agați. Speră pe băieții ăștia pentru toate buruienii. Și înapoi în mașină. Și acum să ne ducă înapoi de unde ne-a luat. Că ei nu prea știu unde aterizează. Adică au așa oarecum o rază că zboară dintr-un punct și aterizează în altul în funcție de vânt, în funcție de mai multe. Da, după cum arată drumul ăsta și unde am aterizat noi, nu prea aici ar fi trebuit să aterizeze. N-are nimic. Au intrat băieții ăștia cu mașinile peste tot. Orez făcut pe grătar.
Ce interesant. Zici că este orez. Zici că este orez înfășurat în mămăligă. Mi-era o poftă de pizza, n-am mai mâncat de mult. Așa că în seara asta am mers pe fast food. Auto. 3 brânze. Mozzarella, brânză de capră și cheddar. Bineînțeles că nu se putea fără un roti, nu? Banană, ciocolată și cocos. Am plecat. Asta e cel mai bun drum pe care am mers în Laos de când am venit aici. E, nu știu dacă singura, dar printre puținele autostrăzi pe care le au din Vang Vieng în Vientiane, în capitală, și este drum, se numește Lao China Expressway. Și am ajuns în prima oprire, Vientiane. Cred că de aici o să urmeze să vină să ne ia altă mașină. Nu mai am doar pe la mare și cu ăsta mic. Nu l-am și pe al doilea mic, plin cu snack-uri și chestii de mâncare pentru drum. M-a adus la altă stație. Habar n-am ce trebuie să mai fac și aici. Și ne-a adus la o stație în trecut de imigrări. Iar a trebuit să plătesc. Eu când am plecat am plătit pentru tot drumul. Am ajuns aici, a trebuit să plătesc 20 ca să trec 20 de bucks ca să trec de imigrări. După aia, ca să urc în autobuzul ăsta, a trebuit să plătesc din nou bilet pentru acest autobuz. Da, funcționează numai pe bani în buzunar peste tot pe aici. Urmărim și noi pe toată lumea pe aici. Deci, am plecat cu un van ca să mă ducă la un van care m-a dus la un autobuz care m-a dus la graniță. Să trec granița acum, ca după aia probabil să mă ia alt autobuz sau alt van care să mă ducă la alt bus. Și tot așa.